odată trecut la Dinamo și aveai derbiurile astea cu Steaua, clasicul României, cum era în derbiul cu Steaua? Păi, cred că nici nu știu, cu două săptămâni înainte deja se vorbea de clasicul. Toată lumea vorbea de derbiul cu Steaua, Dinamo sau Dinamo Steaua. Când cred că noi am pierdut acasă, am pierdut Pandurul. Așa că era Pandi, da. De la vreo 25 de metri ne-a dat gol. Noi și cu 0-0 eram încă un punct sau două puncte în fața lor. Da, da. Și ne-a dat gol și a trecut ei cu un punct în fața noastră. Deci era fantastic. Jucam pe 23 august atunci, așa se numea stadionul, era full. Nu știu cât intră atunci, pe 40 ceva de mii. Nu, sau, mai mult, parcă era peste 60 de mii, parcă da. Era pe 23 august. Da, era full stadionul. Cei mai duri adversari de la Steaua pe vremea aia, cu cine aveai cel mai mult de furcă? Vorbim de Lăcă, care era... Lăcă era extrem de dificil. Da, era și da, de ce? Teză, și tehnică, și răutate, nici nu răutate. Mai răutate. Și cu Jean Vlădoiu, când îl mai prindeam pe Jean, era greu, aveau jucători de calitate. Și... Dar Lăcă era extrem de greu cu Lăcă. Cercle Bruj. Ajungi în străinătate, primul club din străinătate la care ajungi. Cum decizi să pleci în Belgia? În Belgia... În 93, în nu? 93, cam da. Așa. Eram la un meci, am jucat un meci, nu știu, cu Dinamo și au venit cei de la Cercle și să-l vadă pe Marius, pe Cherecei. Okay. Și după meci au zis, noi îl vrem pe Selime și Dorinel și pe Cheregi, dar pe ăștia doi vrem să luăm acum. Păi stai că nu e așa să plece ăștia doi acum direct. Dar până la urmă am semnat eu primul, a venit Marius, după aia l-a luat și pe... Și Dorinel după da. 2-3 săptămâni. Deci am plecat toți trei de la Dinamo, am plecat la Bruj. La Bruj era, la Cercle era patronul, era Petros, nu știu, se ocupa cum e OMV sau cum e... Cu petrolul. Deci da. Era un om foarte... Nu erau probleme. Deci nu era o problemă financiară la ei. Cum e impactul după o carieră întreagă numai în România să ajungi în străinătate? Ok, nu Italia, Spania sau, dar Belgia, campionatul Belgiei pe vremea aia era... Era un campionat puternic și acum cred da, că era un campion. Da. Aveau câteva, erau Anderlecht, care era echipă, Standard Liegeu, care era o echipă care tot timpul juca în cupele europene atunci. Brujul, FC Brujul, care juca în cupele europene și ajungeau departe în cupele europene. Te-a fost greu la început? Era foarte greu. Foarte greu și îți spun, prima fază mi-a fost foarte greu la antrenamente, până m-am adaptat da? La intensitatea de la antrenamente. A fost o intensitate de 10 ori mai mare ca în România. Adică antrenamentele erau meciuri, nu stătea nimeni la... Nu? Nu stătea nimeni, da. Erau foarte, foarte grele. Numai intensitate, numai și numai intensitate. Chiar dacă noi eram, în România eram obișnuiți cu alergătura, dar... Alergătura, cum se spun, pe aerobă în România, acolo treceai direct pe anaerob, totul era pe viteză, pe forță, și acolo era mai greu. Până te adaptezi, că trebuie să te adaptezi. Da. Ne-a luat ceva timp. Și cu viața în Belgia? Cum e foarte, mi-a fost, în primul rând mi-a fost greu să mă adaptez că trebuia să vin în ziua meciului. Eu care eram obișnuit la Dinamo. A, chiar apropo. Eu veneam la Dinamo, stăteam în cantonament cu 3 zile înainte de meci. Dacă eu jucam sâmbătă, vineri, joi sau miercuri seara, intram în cantonament. Așa, și aici? Aici ne dădea ce aveai de vino la masă, aveam programul. Nici nu trebuia să ne gândim. Acolo veneam cu... Cred că 4 ore înainte de meci, mergeam, ne vedeam la un restaurant. Așa. Și după aia mergeam la stadion, ne schimbam și mergeam și jucam. Aici a fost alea 2-3 zile. Cum mă adaptez la libertatea asta? Știi, primele luni. Și asta a fost foarte greu. Când trebuie să... Na,
când acum eu ce mănânc, cum mănânc, la ce oră mănânc. Deci nu, adică nu te vă controla nimeni, nu stătea nimeni după voi, nu. Nimic, nu? Aici a fost un pic așa libertatea asta de a deveni profesionist, știi? Până la urmă, tu dacă, eu dacă nu ne adaptam și nu jucam, păi da, imediat, da, afară vin alții, că nu e o problemă la ei. Bine, a fost, cred că, ok și că erau și Dorin, adică că ați avut un grup, nu? Mai greu, era un pic mai ușor, nu? Adică vă mai întâlneați, mai vorbeați, bă, tu ce faci înainte de meci? Ce mâncăm? Unde mâncăm? Era la Bruș când am venit noi trei, la, cred că primele trei etape am pierdut meciul, trei meciuri la rând. Da. Și ei zicea, no problem, next time. Era trei și supărați în autocar, cine era? Noi trei, noi din România. Al doilea meci, iar pierz, aoleu, noi supărați, nu e nicio problemă. Al treilea meci, după aia, ce mă, noi pierdem trei minute și nu sunteți supărați, voi râdeți. Și uite, după aia a venit, au venit rezultatele și am ajuns, am ajuns să jucăm, cred că am ajuns, nu știu dacă anul ăla, am ajuns ca și finala cupei cu Bruj. Dar anul ăla, cred că Josip Weber, a fost atacantul de la Cercle, a dat 33 de goluri.